Salut, eu sunt Bogdan, sunt aici cu Denis Albeck, jucător de Liga 1, profesionist la Astra Giurgiu. L-am provocat la un challenge, el mi-a acceptat, bineînțeles în stilul meu, pentru că dacă aș face în stilul lui, cu siguranță n-aș face față bine. Și așa trebuie să ținem cont că este jucător profesionist de Liga 1 și e destul de greu, dar știți că nu mă las și o să încerc să fac tot posibilul să câștig. Vom face diferite probe. Crossbar Challenge, asta e tradiția canalului, cum ar veni la un video cu fotbal. Aici mă pricep cel mai bine, ca să zic așa. Doar bara transversală de sus, cea de sus atât. Avem câte 3 de fiecare facem sau câte 5? 3. 3? Sau 5, 5. Nu, hai 5, ok, facem 5 prima dată și după vedeți voi pe parcurs ce o să facem. Am puține emoții pentru că este prima mea colaborare la nivelul ăsta. Îi mulțumesc foarte mult lui Denis Albeck pentru că a acceptat. Ok, încep eu primul sau încep eu? Hai, începe Denis primul, da? Hai să vedem. Gata, poți să-i dai drum. Hai să vedem, e rândul meu. Asta este. Deci am dat eu 2 din 5. Denis a dat 3. Asta este, mă, băieți. Ce să facem? Mai și pierdem. Bun, a zis Denis să facem din Rabona, să dăm. M-a provocat, ca să zic așa. El este un jucător destul de tehnic și se bazează pe chestia asta. Hai să vedem. Te las pe tine primul. Hai. Dacă ajung până la poartă din Rabona, e perfect. E greu de Rabona, foarte greu. Cel puțin pentru mine. Denis are una. Înseamnă că
luat și la proba asta. Să-i dau ceva, să iau și eu o probă, ceva. Mi-a dat de majulit. Da, am voie să dau și acolo, nu contează colțul, nu? Sau doar unde-i zidul? Cum vrei tu? Eu am dat peste zid. Deci dacă jucam la crossbar challenge acolo, n-am dat nicio. Ia, îmi dau un carte acolo. Dacă pleacă portarul. Dacă dormea portarul, cu siguranță. Mai am? Mai e una. Ba nu, gata. A, atât? Ok, dar mai am o tură cum ar veni. Nu mai contează, ai dat-o pe aia, poți scrie la mine. Gata, am una, ce să nu mai. Vreau una acolo, la ăla lung. Asta auzi eu. Băi, măcar am dat un gol frumos, nu? Perfect, da. Dar oricum ai mai multe ca mine. Ce ai? 3. Câte ai? 2, da? Bine, mă, frumos! Frumos! Hai să mă vedeți pe mine acum. Nu, nu, nu cred. Deci îmi propun să dau măcar una, atât. Deci una, atât. Dacă era mai departe, cred că era mai bine. Da, tocmai de-aia dăm de aici. Ar fi mai greu. Vin. Băi,
uitați, a? Măcar am reușit cu ăla. Prima a fost foarte. Atlético já cobrou o escanteio. Ronaldinho levantou para a área por cima. Gol! Para gol, não? Da. Não é neapărat para gol, dá seama, não é que você faz a perfeição. Fiți atenți cum mă bagă fratele vostru acum. Am obosit, te spune și voi acolo în comentarii care a dat cel mai aproape de cea originală a lui Ronaldinho. Asta a fost video. Mulțumesc, Denis. Foarte, foarte mult îți mulțumesc și mie. Sper că v-a plăcut și vouă, apăsați butonul de like. Urmăriți-l pe Denis pe Instagram. Alibec Denis, dați un follow acolo să vedeți ce face el zi de zi, cum se duce, meciuri, chestii, viața lui. Pe mine era Marius Bogdan. Îi mulțumesc foarte, foarte mult lui Denis că a acceptat să facă asta. Mă simt mândru că am reușit să fac un video cu el. Sper că v-a plăcut și vouă. Mă schimb și mă duc acasă. Nu putea să facă prea multe chestii pentru că na, se putea accidenta și după era mai nasol. A avut și antrenament după a făcut challenge-ul ăsta cu mine. E destul de obositor, dar îi mulțumesc foarte mult pentru efortul pe care l-a făcut pentru mine. Sper să vă placă și vouă clipul. V-am lăsat, pa!